genul programului talk show. Bună ziua și bine v-am regăsit la Tu ai cuvântul. A escaladat până acum, la vârsta de 16 ani, 5 dintre cei 7 cei mai înalți vulcani din lume. De data aceasta, mai bine zis, cred că în urmă cu aproximativ 2 săptămâni, o săptămână, s-a întors în țară după ce a escaladat vârful Giluve din Papua Noua Guinee. Este vorba despre Alexandra Marcu și tatăl ei, bineînțeles, Dan Marcu, care au trăit din nou o experiență de neuitat. Sunt convinsă de acest lucru, dar mai multe detalii, mai multe picanterii din această expediție a lor o să-i las chiar pe ei să ne povestească. Așadar, invitații mei de astăzi sunt Alexandra Marcu. Bună ziua! Bine ai revenit în platoul emisiunii noastre. Bună ziua, bine v-am regăsit. Și domnul Dan Marcu, tatăl Alexandrei. Bună ziua, bine ați revenit. Și dumneavoastră, telespectatorii, puteți intra în legătură telefonică directă cu noi la numărul 0354 738 888. Puteți să ne scrieți pe pagina de Facebook Tu ai cuvântul sau puteți să ne urmăriți live pe site-ul www.tvhunedoara.ro. Cum spuneam, o experiență de neuitat, sau cred că fiecare experiență pe care o aveți pe munte și nu numai este de neuitat pentru dumneavoastră. La doar 16 ani ai reușit să faci ce alții poate la 80 nu au reușit să facă, sau poate doar visează să ajungă în locuri din lume așa cum ai ajuns tu. În prima parte a emisiunii vreau să ne povestiți din ultima, sau cea mai recentă, de fapt, experiență pe care ați avut-o, cea în Papua Noua Guinee, și despre peripețiile pe care le-ați avut acolo, pentru că știu că de fiecare dată aveți parte și de bune și de puțin mai bune. Și o să te rog, Alexandra, pe tine să ne spui cum a fost această expediție. Știu că a fost chiar de 1 decembrie, de Ziua Națională a României. Tu ai fost cea care a fluturat tricolorul în această parte a lumii. Cum ați spus și înainte, fiecare expediție, fiecare experiență e de neuitat și a fost extraordinar. Am trăit unele momente care chiar nu pot fi uitate, acolo cu acel trib de Papua, și am stat 6 zile în junglă, într-un sat cu un trib. Am sărbătorit Ziua Națională acolo, Ziua României. În 1 decembrie am făcut un, să zic, mic spectacol. Am adunat pe toți în cerc, de-abia așteptau să începem. Le-am adus hărți cu România. Ați mers să pregătiți acolo, să le faceți o lecție de istorie, dacă pot spune, a României. Au auzit, domnule Marco, au auzit de România până când să ajungeți dumneavoastră acolo? Sincer nu, dar au auzit după sosirea noastră acolo. Ați avut grijă să cunoască în detaliu tot ce înseamnă România. Toată valea de acolo, cel puțin 2-3 sate știau cu siguranță că suntem din România și unde e România. Singurul european care a mâncat un canibal. Și atunci așa spuneți dumneavoastră? Da, am încercat și chestia asta. Am auzit atâtea ori înainte de a pleca că o să fiți mâncați de canibal, încât am zis, când ajungem trebuie să rezolvăm și asta. Și spre surpriza unuia l-am mâncat noi pe el. Eu zic să liniștim și telespectatorii de acasă să nu creadă cumva că chiar ați făcut acest lucru. Am zis că trebuie să încetez să spun lucrul ăsta, că a început să mă creadă lumea. Tocmai de aceea am spus că cel mai bine e... Cu toate că și aceasta, cine știe, poate ar fi fost o experiență, pentru că în această... O noutate deosebită. Exact, în această parte a lumii, din câte știu, existau, sau poate încă mai există un trib, 2 din cele peste 2000 de triburi care sunt acolo, poate mai sunt încă triburi de canibali. Sincer, ei spun că nu s-au mai înregistrat acte de vreo 30 de ani, totuși cred că bunicul încă își mai aduce aminte gustul cărnii de misionar. No. Dar părerea mea că în văile alea uitate de lume. Și de lume, că nici nu cred că știu că stau în Papua Noua Guinee sau în altceva, sau că o fi pământul rotund sau pătrat sau cum o fi,
cred că, dar nu pot eu să... Noi n-am văzut niciunul, n-am găsit, nici n-am căutat. Cred că nu ați căutat așa ceva. Dar cu toate că se spune despre această parte a lumii că este una destul de periculoasă, că se comit destul de multe infracțiuni, nu v-a fost teamă să mergeți acolo? Cum să vă spun, noi am învățat de-a lungul vieții, experiențelor noastre, că un om poate să ia două căi în viață, a fricii sau a credinței, care până la urmă e tot o frică, e tot o credință prost înțeleasă. Deci noi efectiv n-am avut conceptul acela de frică. Nu ne-am dus ca doi descreierați care, nu, ne-am dus știind. Nu ați plecat de capul dumneavoastră, cum se spune. Dar am refuzat noțiunea de frică. Am știut că o să fie bine, ne-am rugat, ne-am lăsat și am știut, a ieșit extraordinar. No. E foarte ciudat, să știi, să te plimbi în mijlocul unei populații în care toți poartă macetele alea de 1 metru. Rog și de 6 ani. Rog și colegii din regie dacă se poate să difuzăm materialul pe care le-am pregătit, imagini pe care dumneavoastră le-ați surprins în timpul expediției și aici este chiar la plecare, nu? Este când am plecat din capitală înspre un alt oraș din Papua Noua Guinee. Ei nu au atât de multe drumuri. Nu au drumuri. Da. Și atunci e necesar să luăm o avionetă ca să mergem dintr-un oraș în altul. Ăștia sunt purceii, sunt la mare asta se hrănesc ei, să înțeleg că sunt printre singurele animale pe care le au acolo. Da, aici pregăteam inscripția noastră. Aici e la o slujbă în biserica locală PNG Bible Church. Aici ne plimbam cu satul după noi, devenise o obișnuință. Deja ne obișnuisem. Făceam câțiva pași, când ne întorceam aveam cel puțin vreo 20-30 de oameni în spatele nostru. Acolo păreau a fi mai mulți. Da. Aici e o școală luterană. Au 10.000 de biserici înregistrate, vă dați seama. Foarte multe. Se merge pe un prozelitism agresiv. Aici ce-ți făceau? Am întrebat dacă au voie să vopsească, să picteze pe cineva din alt trib și mi-au spus că nu. Ei ne-au zis că nu pe cei din tribul Marcu. Atunci am pus problema altfel. Le-am întrebat dacă pot să mă vopsească pe mine. Dar bineînțeles, și m-au vopsit în stil papuaș. Deci nu știau că există și un trib Marcu, nu? De aceea au acceptat. Aici le arătam unde este România și unde este Papua Noua Guinee. Păreau foarte interesați de ce le explicai, ce le spuneai acolo. Și sincer, în filmarea aceasta sunt puțini. 10 minute mai târziu era efectiv se triplaseră. Le lipeam tatuaje cu tricolorul. Au acceptat să-i pictezi, nu au refuzat. Nu, au fost extraordinar de fericiți copii. Mai că nu se băteau erau de fapt niște tatuaje, mai că nu se băteau pe acele tatuaje. La un moment dat era un copiluț care avea vreo 3 tatuaje pe frunte, unul pe mână. Și încă și-ar mai fi dorit. Mai vroia, da. Alexandra, maestru de ceremonie a fost acolo. Aici ce erau jocuri? Da, am jucat tot felul de jocuri și în engleză și i-am învățat cum se joace limbo, baba warba și alte cele. Să înțeleg că ați comunicat, ați conversat mai mult în limba engleză sau doar în limba engleză? Ați avut translator? Doar în limba engleză. Bisericile încearcă să se aducă cumva la un mic numitor comun. 800 de limbi, vă dați seama. Da. Și atunci școlile primare, dar le bagă niște noțiuni de limba engleză și cât de cât. Da, contează foarte mult, mai ales cum a fost și cazul dumneavoastră, să nu fi vorbit deloc limba engleză, cred că era destul de dificil să vă înțelegeți cu ei. Folosind limbajul mâinilor 2 săptămâni nu e chiar atât de ușor. Cred. Sunt destul de receptiv la ce le explicai acolo. Așa e. Sunt foarte simpli. Foarte, foarte simpli și... Bine, asta se vede și din imagini cât de simpli sunt și cred că destul de săraci. Sunt foarte săraci. No, dați-vă seama, așa, acum 25 de ani erau în plină epocă de piatră. Deci am vorbit cu un misionar catolic. Chiar ne explicase cum el a venit aici acum 25, aici în Papua Noua Guinee, 25 de ani
Și prima oară erau papuașii cu frunzele și chiar nu participase. Văzuse un război tribal și acum, peste 20 de ani, scoate unul un telefon mobil, îl vezi cu blugii. Deci sunt și astfel de papuași? Asta e globalizarea. Asta e globalizarea, să știți. Deci, îl vezi, el e cu pene și cu așa și așa și... Ați întâlnit și astfel de persoane? Nu pene, m-am zis eu greșit, frunze. Frunze, în spate, o cârpuță în față și poc, un telefon celular. $10 un telefon, $5 o cartelă, toți au câte o rudă ceva într-un orășel și atunci își comunică la prețul, la vârfurile de suliță și chestii de genul ăsta. Aici le distribuiai câte o părticică din tricolor? Sau? Da, pentru brățări. Aici am fost invitat la o judecată tribală. Da. Ce s-a întâmplat? Adică... Spune tu. Un domn a venit acasă beat și nu era cheia. A încercat să deschidă ușa cu piciorul și... A reușit. A reușit, a cam dărâmat totul pe acolo. Nevasta nu a prea fost mulțumită și atunci a chemat autoritățile tribale satului, și l-au judecat. Și a trebuit să plătească și bani și un porc. Acela era rolul porcului din imaginea de acolo. Da, deci ei, de exemplu, și la căsătorie, când se căsătoresc doi oameni, bărbatul trebuie să plătească familiei soției și bani și animale, de obicei porci. Da, și se ajunge la un preț de $20.000 pentru o mireasă. Întrebați-mă dacă au acești bani sau cum, vorbim de asemenea sume. Tocmai că din imagini nu par a fi se pare atât că de așa, bogați. nu știu, vând am înțeles, un kil de cartofi se vinde cu nu știu cât, sau așa e sistemul, știți? Deci nu că ei ar trăi extraordinar, sau că-s $20.000 cum se fac în America. Nu, așa cumva e sistemul. Eu am fost uluit, efectiv. Un porc se vindea cu $2.000. Și mă uitam la toți desculții din jurul meu și ziceam, păi tu ai banii ăștia? Nu. Păi tu ai banii ăștia? Nu. Dar tu câți ani ai? Nu știu. Nici înregistrați sau știți nimic. Dar așa e cumva, nu știu, nu pot să-mi dau seama cum s-au ajuns la asemenea. E foarte interesant deci ce spuneți. Deci $20.000, cum a spune noi, poate... 20 de lei. Nu, hai să zicem 1000 poate, știți? Nu. Că așa-s prețurile, așa, o sticlă de vodcă costa 100. Un pachet de țigări $12. Ei au, din câte am înțeles, 40% TVA pentru bunurile importate din alte țări. E foarte ciudat, așa ceva n-am văzut niciodată, vă spun. Deci prețul de genul ăsta. Câte zile ați stat alături de cei din trib? Deci în total am stat 9 zile, din care 7 am stat cu ei, în sat, în colibă, am mâncat, am dormit, am... Ce ați mâncat? Că ați adus în discuție mâncarea, chiar sunt curioasă. De bază era prin ce găseau prin grădină, adică cartofi dulci, cartofii dulci erau peste tot, varză, fasole, orez. Și natur. Le fierbeau fără sos, fără nimic. Într-o seară au tăiat gâtul la 6 găini și le-au luat penele, le-au aruncat în oală. Vreau să întreb, și carne consumă? Doar când ne-am întors că am reușit să facem vârful și atunci cumva au vrut să vă recompenseze, să vreo 3 zile i-am hrănit noi. Mâncarea noastră de acasă, am scos conservele, am scos tot și i-am hrănit noi. Deci nu ați mâncat viermi, râmeni sau mai știu eu ce alte mâncăruri care ei probabil chiar le consumă, mă gândesc. Că sunt... Noi nu am văzut, acum nu vă pot spune cu exactitate dacă mai sunt sau nu. Oricum a fost o experiență extraordinară, să știți. Bun, ați stat 7 zile alături de cei din trib de acolo, după care ați pornit la drum către noua cucerire. Da, de fapt am stat 5, pe urmă 2 am fost pe munte, pe urmă 2 iară înapoi. Deci 4 zile a durat urcușul și coborâșul pe munte? Două zile. Ne-au dus pe vârf. Ne-au dus în prima zi în pas alergător. N-au cultura asta a muntelui, ei sunt obișnuiți trăind acolo
Ei trăiesc la 2500 la 2500, de metri. noi trăim la 500 de metri altitudine. Este o Și diferență. n-au chestie. Degeaba am spus eu la 1-2, mai încet, că noi trebuie să... Noi Nu. mai avem de urcat totuși. La pas alergător am ajuns, seara le-am și spus, norocul vostru că am fost doi, că de erau alții, trebuia să-i cărați pe targă, că efectiv se întoarce stomacul de la... No. Este foarte, foarte greu. Și câți Da, metri ați urcat așa în pas alergător, cum spuneți E cam o dumneavoastră? diferență de nivel de 1000 de metri. Am ajuns sus, în niște peșteri, s-au băgat în peșteră și se potriveau, sincer. No. Noi am pus scortul și am leșinat câteva ore. A doua zi, exact cum am știut, am fost perfect în formă deja. Știți, corpul are o tendință să-și aducă aminte de experiențe similare. Am fost perfect în formă, am mers cot la cot. La prima zi, efectiv, eu am crezut că nu se mai termină. Mersul ăla prin junglă, sus, jos, că nu-i nimic cât de cât aranjat. Da, Deci da. dacă am traversat pe copaci, ăsta era putred, ăsta era așa, nu cădea, că dacă cazi, nu știu unde pui piciorul și te duci, nu te prinde... Nu știu unde ajungi dacă pui piciorul nu acolo. te prinde de nimic, că e plin de spini, că e junglă, nu te prinde de aia ca așa. Deci Nici a nu fost... puteam să luăm pauze mari, fiindcă erau țânțari. Deci, dacă stăteam, să zic, 2 minute, deja ne atacau țânțarii și a fost... Deci a spus că la fel cum vedem noi în filme, cu cei din triburi cu macete care își croiesc drum prin junglă. Efectiv, cu maceta, croiau drumul, mai mergeau un pic, iar mai vedeau pe acolo liană și iarăși croiau drumul. Eu m-am și amuzat la un moment dat, că tot venea unul și nu înțelegeam nimic din ce zicea. Și invariabil, la câte un sfert de ore apărea, zicea, mai repede, atâta înțelegeam. Până eu Alex, mă zic, eu îl pleznesc pe ăsta, de mai vine odată, cu mai repede, deja nu mai vedeam nici Alex de... Și atunci, dar așa știți că era clonul junglei. Băi, frate... El obișnuit într-un anumit stil. Da, nu știu, nu, degeaba, ce pot să zic, dar a fost ok, a fost Și cum a simpatic. fost ascensiunea? A fost dificil? A fost vânt puternic? Vremea cum v-a ajutat? A fost alături de Ne-a dumneavoastră? ajutat. Vremea ne-a ajutat Ne-a foarte ajutat. mult. Noi chiar ne-am așteptat să fie mult mai rău, știind că este sezonul ploios și citisem experiențele altora pe acest vârf și spuneau că ploaie torențială, grindină, zăpadă. La noi a fost foarte bine, doar noaptea a plouat. fost o ploaie torențială și la întoarcere 2 ore, dar eram chiar pe întoarcere, imediat ajungeam în sat. Mai aveați mult, da, până la în În sat. rest a fost bine, a fost cald, chiar m-am ars pe aici. Te-ai bronzat puțin. Am ajuns sus, e un platou, e un catre așa imens ca un platou și stânca aia enormă și foarte abrupt, nu o să urce. Mi-a fost frică să urce. Pe acea stâncă? Da. Știți, eu cumva m-am amuzat când am citit de o rusoaică. Nu știu dacă știți, sunt două persoane care încearcă să facă chestia asta, acest circuit, rusoaica aceasta de 34 de ani și Alexandra de 16. Ei, și rusoaica spunea că și nu au vrut să vină băștinașii și că s-a dus ea și pe urmă cumva au urcat și ei. Eu am crezut că e o exagerare, că așa, un stil rusesc, uite cine suntem noi și că ăștia merțiții. Da, de unde? Deci până noi văzut-o pe Alexandra că buf! Mai erau 5 minute până pe vârf și nu că nouă ni frică. Zic, ați nebunit, mai aveți 5 minute până pe vârf și vă opriți aici? Au vreo superstiție? Nu, pur și simplu era frică. Nu, și când au văzut-o pe Ales că ea direct pieptiș și se duce și eu după și pe urmă... Haideți să vă arătăm noi românii cum trebuie făcut. Noi trebuia să urcăm, n-aveam ce face, le-am și spus. Cu voi Orice sau ar fi, fără, urcăm. noi urcăm. Da. Și pe urmă au venit și asta e bine, că am putut să ducem inscripția aia care... Nu, știți că am pus acea inscripție, suntem atât de încântați pe Haideți să le spunem și telespectatorilor despre acea Vă rog. inscripție. În A, câteva cuvinte. Dumneavoastră, Alexandra, oricare, te rog. Am dus o inscripție pe vârf, tata într-o zi stătea acasă și nu mă văd că vine în casă, zice, măi Alexandra, vârful ăsta nu-i marcat, nu scrie nimic pe el, nu punem noi o inscripție acolo, să știe lumea că ăla-i vârful Giluve. Ba da, tata. Am ajuns acolo în Papua, în satul acela, ne-am apucat de făcut inscripția cu cei de acolo, pur și simplu, parcă era un atelier, făceam acolo, unul sculpta, eu Ați lucrat în scriam echipă. litere, da, literele, altul le vopsea, fiecare făcea câte ceva și când am urcat sus pe vârf, am pus inscripția acolo,
Pe inscripție era scris în engleză Vârful Giluve, cel mai înalt vulcan al Oceaniei Australiei, și inscripția făcută sau dedicată de tribul Mondica, cei cu care am fost, și Dan plus Alexandra Marcu, România. Foarte Dacă frumos. mergeți pe acolo, trebuie să vedeți inscripția. Cam greu, dar probabil o să fie alți telespectatori care, cine știe, vor ajunge la un moment dat pe acest vârf, care are 4367. Cum m-au cam chinuit, că acea inscripție trebuia să fie gata pe când veneam noi aici, așa... Cel cu care vorbisem noi din România, înțelesesem. așa a spus, că da, e gata inscripția, și când am ajuns acolo a fost un mic șoc pentru noi. Cum adică nu e gata inscripția? Păi tu n-ai făcut nimic din ce am vorbit noi. Nu mergem pe aceleași sisteme de gândire, știți? Și Poate e mai bine așa, ați reușit dumneavoastră să confecționați această inscripție, această pancartă și... Am trecut printr-un stres, eram în junglă, într-un trib Mondica. Găsește daltă, găsește Aveau așa ceva sau v-a fost greu să găsiți? L-am trimis pe unul în celălalt sat, că au rămas de când nu știu ce au făcut la o școală și au rămas lui ăla și vopsea, mi-au adus 2 degete, zice $15. $15, că nu. Ne trebuia pensul, zic, aveți pensul? Din junglă. Mi-au adus acolo un bețișor, am putea să găsește ciocan, găsește cuie, delir. Să nu vă spun că ori pierdut ciocan. Și în ziua plecării din satul ăsta, respectiv din satul ăsta, Alchena, cum îi zicea, la ora 4 dimineața, între îmbrățișări și, știți, vom reveni și așa, nu mă aud că bătrâna mamă zice: tatăl a spus, băieții au pierdut ciocanul. Da, ce, tu trebuie să-l plătești. Eu trebuie să-l plătesc. Da, cât? $20. Cam scump ciocanul ăla. Cam scump ciocanul, nu? Ce să facem, că nu mai prea putea negocia. La 4 dimineața, când eram... Am mai avut așa mici întâmplări de genul ăsta. O trebuie să mergem într-un loc să facem poze, să facem material pentru televiziune și mi-a spus, hai să luăm o mașină, că avea unul un Jeep și era să dea și cu el în șanț. Și am trecut și cu aia. Tata i-a scos, îi tot îndruma acolo, ăștia, nu, că toți împingeau la mașină, tatăle tot explica, mergeți mai așa. Și nu v-au ascultat. Ba, m-au ascultat într-un final, că dacă nu acolo rămâneau. Dar, și aici, cât mă cost? $20, cred că avea o chestie cu $20. Da, bun. Am plătit ca peste 4 zile să mă trezesc cu unul la 12 noaptea în întunericul ăla profund afară, că mă cheamă să-mi zică că mai trebuie $100. Păi cum bine că nu au cerut 200, să fie tot cu 2. Și acum explică-i că totuși nu prea pot și nu puteam nici să mi-l ostilizez, că eram noi doi între sălbateci. Nici să... trebuie să fac o negociere așa la sânge, să scol la $25, dar mi-au pus chiar așa un stres și nu lui și acum, cum zicea, timpul nostru este atât de prețios. Fratele, păi dar stau în cârduri, stau în cârduri, nu fac nimic decât plimbă maceta aia pe umăr, unul așa, și când ne vedeau pe... Și toți ne urmăreau prin... Atât de este de prețios timpul nostru. Așa o fi, da. Nu putea să-i contraziceți, dacă ei spun așa. Și am acceptat, dar tot, în general, e și bine, totul e bine. Ați avut și experiențe mai neplăcute din afara faptului că vă cerau bani aproape tot timpul pentru orice. Da. Uite, vă spun așa o chestie apropo de faptul că nu ne-am permis să avem frică. Mergeam pe drum. Într-adevăr, aveam 3 băieți care veneau cu noi. Prea contau dacă ar fi fost. Dar nu trebuia să ne arate pe acolo, că nu știam. Și mă trezesc cu 5 zdrahoni venind din față, toți cu macete, și se pun 2 stânga, 3 dreapta. Noi urmăm să trecem printre ei. Acum vă spun o chestie, noi n-am purtat nicio clipă ochelari de soare, fiindcă tot timpul trebuia să avem contactul vizual cu ei. Deci când dădeam mâna, direct la ei, să vadă clar că nu este frică. Deci, nu. Și când am văzut chestia aia, am pus cadă clară. Știți? Și m-am dus direct la cel din stânga. N-am încetinit, nu m-am oprit, nu m-am luat cu Alex și zic, Alexandru, stai în spatele meu sau ceva să arăt. Direct la ăla m-am dus. Și am dat mâna cu el și am spus, ce mai faci? Și bătrâna mamă, e bine. Și ăla cred că și uita de ce acolo. Și l-am luat pe după umeri și m-am dus la cel din dreapta. Și am luat și pe ăla și am plecat cu amândoi. Prieteni de viață. Și atunci ceilalți veni ei.
Nu pot să știu ce se întâmpla, dar eu nu m-am... Nu ați discutat după cu cei care erau alături de dumneavoastră să-i întrebați ce s-ar fi putut întâmpla? Eu să trec printre 2 stânga, 3 dreapta cu macete, nu mi-o surâs ideea, dar s-a rezolvat. Și Alexandru a fost simpatică, o realizat așa că știți ce frumos ori împărțit și... Bun. Probabil erau cei care... Tribul vecin. Da, tribul vecin care o mai fie la unul trib de canibali. Ați scăpat ca prin urechile acului. Am reușit, știți că... O să continuăm discuțiile, luăm acum câteva minute de publicitate. Am revenit în direct, discutăm astăzi despre ce înseamnă muntele și am rămas înainte de pauza de publicitate. Invitații mei, de fapt, au rămas datori cu poveștile în continuare, adică Alexandra Marcu și domnul Dan Marcu. Îmi spuneați de ce a însemnat pentru dumneavoastră această excursie, această expediție. Mi-ați povestit una dintre experiențele mai puțin plăcute pe care le-ați avut în acest trib, în junglă de acolo. O inclinație către violență, e recunoscută, ei o spun. Dar e bine că ați reușit să aplanați, înainte să înceapă de fapt înainte ceva, ați reușit să-i liniștiți pe cei de acolo. Cum a fost pentru tine, Alexandra, pentru a pentru a 5-a oară, da, pe un vulcan foarte, foarte înalt, să fluturi tricolorul acolo? Ce senzație ai? Din nou acea senzație. Am ajuns pe vârf din nou cu tatăl meu și pot să ridic tricolorul românesc, să spun din nou că sunt mândră că sunt româncă și să mulțumesc tuturor celor care m-au ajutat să promovez în continuare România, Deva, Hunedoara și să ajung pe vârf. Acesta a fost principalul scop până la urmă, să ajungeți bine, sănătoși pe vârf, dar și acasă să ajungeți cu bine. Câți au mai urcat pe acest vârf, care până săptămâna trecută nici măcar nu era nicio inscripție pe acest vârf? Ca europeni, foarte puțini. Foarte puțin, fiindcă e climatul ăsta de insecuritate, sunt prețurile prohibitive. Auziți că din România, de cine ați mai auzit că sunt de Mazăre, de exemplu, primarul Mazăre, dacă sunt niște prețuri uluitoare. Nu, foarte puțin. Și nu putem să-i socotim pe băștinași că ei bântuie pe acolo. Da. Nu. Și de asta a fost, e atât de greu de ajuns, să știți, că totul e efectiv lumea a treia. Dați-vă seama, când am ajuns la aeroport, de exemplu, aeroportul ăla mic, să nu vă spun cum arată, vă spun orașul cum arată, ca un oraș din filmele de western, știți, totul atârnând, totul e o cocioabă și mai apare o bancă. O să vedeți stațiile de autobuz, de exemplu, cu noroi, balți, gunoaie peste tot. Toți stau și se uită la tine. Nu știi care autobuz merge unde. Macetele în floare, toți mestecă. Chiar și în orașe, sau mă rog, așa cum spune ei. Chiar în centru nu-i lasă poliția. Dar cum ieși un pic, unde trebuie să luăm acele mici autobuze, sau cum să le spun, mestecă aproape, foarte mulți mestecă acele nuci de betel. Le face gura roșie, deci pe lângă reputație de canibal, macete și cu gura aia roșie, deci că acum o mușcat dintr-unul, din colegul, da. Fenomenal, și scuipă peste tot, buf, și roșu, deci că efectiv e uluitor, no? Și cum am spus, la aeroport, toți atârnați pe garduri, dându-se, pe unde mergi, sau ne oprim să vorbim. Foc apare unul care se uită direct la mine în gură ce zic. Eu vorbesc cu Alexandra și zic că salut, ce faci? În speranța că poate se simte. Face pași. Bine. Ok, eu mai vorbesc cu Alexandra. Un minut mai târziu am 20 în jurul meu. Pur și simplu, la un moment dat curioși. Probabil sunt puțini europeni care ajung acolo. Tocmai de aceea și curiozitatea probabil vă analizau. Cam așa, să știți. Scuză-mă că te întrerup. Să vedeți când mergeam pe stradă, așa, sau prin sat, trec pe lângă și te ating. Tot timpul te simți atins pe undeva. Așa, oare cu oarecare teamă, probabil. Nu, vor să te simți așa, să te atingă. Devine așa, deranjant la un moment dat. Ești
atins. Sau dai mâna, așa, și tot timpul tu ții mâna și ei încă așa ți-o țin încă pe ăla al 10-lea, am simțit că deja fac urticarie, nu așa, știți? El ți-o ține încă. Și în timpul ăsta face și... Foarte interesant, da. Pentru a ajunge la o altitudine atât de mare, înseamnă și foarte multă pregătire. Unde vă pregătiți? Și înainte să încep, eu să rog din nou regia dacă se poate să difuzăm materialul, cel de-al doilea material pe care l-am pregătit. Te rog, Alexandra. Noi de obicei ne pregătim pe dialurile din conjurul Devei. Facem antrenamente cam de 5-6 ori pe săptămână. Asta înseamnă... Pe tot parcursul anului sau aveți totuși... Bine, și mici pauze, de exemplu, acum, Crăciunul, Revelionul, facem o mică pauză, nu putem în continuu și în continuu. Dar de obicei mergem pe dealuri cu greutăți în spate, e în jur de 20-25 de kilograme, tarta de fiecare dată 35-40, da. Pentru anduranță, pentru antrenament, pentru a ne mai clădi experiență, cum să mai mergem, cum să respirăm. Aici unde erați? În Iran, ne apropiam de Vârful Damavand. Altă poveste, uitați. Vara de obicei suntem pe munte, iarna la schi. Și tot la munte. Da. Cum a fost această experiență? De neuitat. Asta eram convinsă. Dați seama. Ați spus că tot la munte. Am intrat și în Marea de Coral, să știți. Am mers vreo 30 de metri numai printre gunoaie, că totul se aruncă. Efectiv, numai prin apă, printre gunoaie. Când am ieșit din gunoaie, am mai mers un pic și pe Alexandru mușcat o dihanie de... Cred că o meduză. Am început picior. să sar prin apă urând, m-a mușcat ceva, i-am sărit tata în spate, tata zicea că am înnebunit, că nu m-a mușcat nimic, hai să stau cu minte. Nu vă spun că am mai făcut 2 pași, nu m-a urât și el. Alexandra m-a mușcat ceva, hai să ieșim din apă. Da. M-a mușcat și pe mine, dar pe mine m-a ratat, m-a luat numai așa, da, pișcat puțin. Acum am crezut-o. Aici a fost chiar de ziua dumneavoastră, da, nu? chiar de ziua mea. Copilul meu îmi face cadouri de genul ăsta. Nici nu aș vedea alte cadouri din partea Alexandrei pentru dumneavoastră. Steagul județului, la fel, steagul județului a fost arborat și pe vârful Giluve. De asemenea, fiindcă proiectul a fost prin Consiliul Județean, Alexandra n-a uitat încă să-și facă un tricou cu Visit Deva, Visit Romania. Mi-e drag când o văd așa că o preocupă chestiile astea, mi-e și drag puțin tineri mai sunt preocupați de așa ceva sau îi interesează să promoveze județul sau locurile de unde ei sunt. Aveți experiențe destul de des și cu foarte multă zăpadă, văd că... Cam așa, uitați, de exemplu, așa am coborât de pe vârful Damavand. Nu chiar de pe vârf, dar jos de tot, unde s-a lărgit, am zis, gata, aici nu-i dau voie de obicei, nici ei, nici mie, că e riscant, aici era atât de larg, deci nu vreau să mă trezesc că îmi dau drumul și... Nu exista pericol. Da, deci aici era chiar ok, dar nu, să mă duc să mă opresc într-un pietroi sau... Da, e... Și aici sunteți... Aici suntem prin județ, prin munții Retezat. Am fost până la lacul Bucura. Retezat, da. Bine, pentru dumneavoastră asta cred că este așa o plimbare. Nu este o plimbare. Nu? E greu, deci nu numai altitudinea contează. Și traseul, cum... Exact, după ce am venit de pe Mont Blanc, am făcut o tură în Retezat, de la Cabana Pietrele până pe vârful Retezat și înapoi. Am fost mult mai obosită decât după ce am urcat și coborât 2-3 zile la 4800 de metri pe zăpadă, folosind colțarii. Să înțeleg că avem trasee mai dificile decât... Da, e vorba de cât îți de abrupte, cât îți de lungi, cât îți de... Nu e totul numai altitudinea, știți? Nu. Plus că, acum poate să ne demitizăm un pic, mulți prieteni cred că dacă noi spunem că am urcat pe un vârf de 6000 de metri, ei cred că eu am plecat sau noi am plecat de la nivelul mării. Am plecat de la nivelul mării. Exact. Terenul este la 4000 probabil și atunci și la noi plecăm de la 500 și urcăm la 2500, ca sunt 2000 de metri de diferență de nivel, știți? Nu. Așa este terenul.
Nu uităm, de exemplu, în Bolivia, nu, La Paz, parcă e capitala, e situată la aproape 4.000, dacă sper să nu vorbesc prostii, dar în jur de aproximativ. No. Țineți minte că a fost un campion de fotbal, parcă se juca ceva pe acolo și leșinau toți. Nu puteau! Ceilalți pot, ei de acolo. Exact, sunt obișnuiți cu ce se întâmplă acolo. Da, retezatul nostru. De câte ori ai fost în retezat, Alexandra? Mai ții minte? Nu am mai numărat. Cățelul a făcut vârful pe leagă de vreo 10 ori deja, cred. Câți ani are? E foarte frumos. E al tău, Alexandra? Al nostru, da. 7 ani are. De-abia așteaptă să ieșim, să mergem pe munte. Și când mergem la antrenament, ne pregătim în casă, ne luăm bocanci. Simte, ne aude, nu mai începe pe la ușă, pauzim cum... Uitați, marcat, frumos, civilizat, știi unde ai ajuns. Așa este normal pentru unele țări, că da. Probabil. Sigur că da. Ce pregătiți pentru anul viitor, Alexandra și cei 7 vulcani? Da. Deocamdată este Alexandra și cei 5 vulcani. Mai avem încă 2 vulcani. Următorul va fi în America de Sud, vârful Ojos del Salado, cel mai înalt din America de Sud, iar apoi în Antarctica va fi vârful Sidley. Nu ți-e teamă de acesta ultimul? Nu. Nu, fiindcă am învățat că să fiu întotdeauna pozitivă și optimistă, fiindcă binele atrage lucruri bune. Deci sunteți familia optimism, nu Marco. Da. Noi avem foarte multă credință. Știm că se va întâmpla. Dar sunt lucruri normale. Se spune, nu suntem creștini ortodoși. Bate și ți se va deschide. Cere și ți se va da. Ăsta la îndemâna oricui. Nu avem noi cheia nemuririi, să știți. Așa funcționează. No, bine, mi-au luat și mie niște ani până mi le-am băgat în cap, dar... Bine că ați reușit, Alexandrei, să îi le înfigeți bine în creier de mică. Alexandru a remarcat că dacă îi spun ceva și ascultă, funcționează. No, și atunci au învățat să nu mai... Și are încredere. Da, și le aplică și evoluează pornind deja de la o cunoștință care o are. Zâmbești. Știu că și mama ta, Alexandra, vă ajută, vă sprijină, chiar dacă nu este acolo sus pe vârfuri alături de voi, este alături, totuși. Așa e, ea e, să zic așa, omul din spate, cea care face proiectele, cea care ne ajută, ne spune. Iartă-mă, aici aveți primul învățăcel al lui Alexandra. E prima fetiță, primul copil pe care l-am dus pe munte și am explicat cum să meargă. Tata i-a spus să nu pună piciorul pe lemnele ude, că poate înneca foarte ușor. Nu vă zic că a venit restul grupei și a început fetița aceasta de 7 ani jumătate să urle: să nu puneți picioarele pe lemnele ude, așa au spus domnul Marcu. Continuă că te întrerup. O să te întrerup eu de această dată pentru că avem un telefon. Alo, bună seara! Bună seara! Vă ascultăm, sunteți în direct. Ce faci, Alexandra? Eu sunt Victor. Bună, Victor! Sunt bine, tu ce faci? Bine, te văd. Coleg, prieteni? Prieten. Am vrut să te întreb, am uitat aseară să te întreb, cât ai stat în trib? Ai zis că ai stat într-un trib. 6-7 zile. Da? Și ce ai făcut acolo? Am umblat prin sat, ne-am plimbat pe unde ne-au dus ei, am stat cu ei, am mâncat cu ei, am vorbit cu ei, am sărbătorit 1 decembrie, ziua națională acolo. A fost chiar extraordinar și interesant, ceva ce nu mai trăisem până atunci. 7 zile într-un trib. Am mers la școală, de la biserica, ce era? O biserică de Papua Noua Guinee, misiunea Bibliei. Ați auzit de asta? Am auzit de acum, sau vom ști de acum încolo. Dar de 10.000 de biserici înregistrate, ați auzit? Și noi care credeam că în România sunt multe. E o lume aparte. Foarte aparte. Bun, dacă vrei să le mai transmiți ceva... Multă baftă în continuare. Mulțumesc. Sărbători fericite îți doresc și mai vorbim. Mulțumim la fel. O seară plăcută îți dorim, mulțumim pentru intervenție. Aș vrea să revenim acum la ce face mama ta pentru
tot ceea ce reușiți dumneavoastră să faceți și să aduceți pentru noi hunedorenii și pentru noi românii mai lucruri cu care ne mândrim. Nici noi n-am putea să facem nimic fără dumneavoastră, să știți. Deci... Noi mai puțin. Dacă n-ați fi dumneavoastră, nu am putea noi poate face multe lucruri. Fără ajutorul Devei și al Hunedoarei n-am fi reușit absolut nimic. Deci noi suntem profund îndatorați și considerăm responsabilitatea noastră să promovăm din adâncul sufletul de câte ori putem și să ajutăm și noi. Și ducem însemnele județului peste tot pe unde mergem. Am spus-o, ne-am dorit mult să putem să ducem poate un grup din Hunedoara sau un grup de copii din Hunedoara într-o țară exotică. Ar fi... Acest lucru înseamnă foarte mulți bani. Dumneavoastră, că sunteți 2-3 care mergeți, aveți nevoie de destul de mulți bani. Dacă ești deschis la minte, știți, adică nu neapărat să mergi să stai în hotel de nu știu cât sau dacă... Poți găsi o cale de mijloc. Se găsește întotdeauna. Transportul este cel care omoară. Deci transportul tot, nu mă pot teleporta. Nu, asemenea eu cu Captain Picard, dar nu pot să zic engage și... no. N-ar fi rău. Dar acolo, odată, deja am dezvoltat și noi o mare experiență și... Nu. O experiență din asta, știți, în engleză îi spune life-altering experience. O experiență care schimbă viața, efectiv. Deci... Noi suntem și pe principiul acesta, când mergem undeva, să stăm cu localnicii. E mult mai interesant să mergi în Papua și să stai în casa localnicului, cum o fi să vezi exact cum trăiesc. Și să stai într-un hotel și să știi deja despre ce este vorba. No, în toate expedițiile pe care le-ați avut, ați stat și ați trăit și ați locuit acolo alături de ei. Și în Iran, și în Mexic. Și în Africa, în Tanzania. Chiar au fost, încă n-am putut, în Georgia, n-am putut, că am fost cu un grup mare și... Da, a fost mai greu. Da. Uite, și am fost în alt sat pe urmă, am dormit o noapte. Uluitor să vedeți pe terase, stau pe munte, pe terase, cum stăteau dacii la Sami-Săgetuza sau incașii, deci muntele și tăiat așa în terase, cu stâncă, cu apă colectată și roind, cu curat. De data asta a fost curat. Nu, am stat noaptea la povești, dimineața ne-au chemat la judecat. Deci a fost o experiență de... Dar în mod normal, revenind la această judecată, au dreptul să participe și străinii sau au făcut excepție pentru dumneavoastră? Ne-au invitat. Deci eu am... Alexandra făcea poze, așa, eu am stat deoparte, am zis nu intervin, că n-am eu ce să... Și m-au chemat special și am zis, păi, nu, aveți voi... Și atunci bătrâna mamă, prin translator, mi-a spus că ea insistă și mă roagă să mă duc și eu să dau cu părerea. Dar nu, și eu mi-am dat cu părerea. Nu? Să-i vedeți pe, nu știu, erau vreo 10 bărbați papuași care vorbeau, bătrânul acela cu porcul, doamna soția care mânca cu încă 2 copilași și tata. În mijlocul tuturor. Se uita, nu înțelegea nimic din ce vorbeau cei de acolo. Dar ați participat, probabil nici nu era politicos să-i refuzați, sau cine știe unde se ajungea dacă i-ați fi refuzat. Acolo mi-am permis și eu doar un mic aer de superioritate la un moment dat, fiindcă m-au întrebat, și dumneavoastră sunteți creștini? Nu, așa m-au întrebat, sunteți creștini? Ce-ți fi? Nu. Și eu am zis, de mii de ani. Și-a făcut un... Și pe urmă am zis, și ce limbă vorbiți în România? Poate mai țineți minte că v-am zis asta și cu Mexico. Românește. Deci niște chestii uluitoare pentru alții. Nouă îi se par normale. Da. Că suntem de atâtea mii de ani și vorbim limba noastră. Dar pentru miliarde de oameni în lumea asta este un gol pe care l-au înăuntru. Ei nu vorbesc nici mexicană, nici papua-new-guineză, nici... Vorbesc limba cuceritorului și au credința cuceritorului și nu, avem pe noastră. Și toți mă wow! Parcă eram marțieni, așa se uitau la noi. Cred. Nu, credeți-mă, noi așa, pe măsură ce umblăm prin lume, tot mai mult ne apreciem țara, tot mai mult mulțumim pentru tot ce... Uitați-vă, orașul ăsta, mă plimb liniștit, mă bucur de tot ce văd, nu mă atacă nimeni, nu admiratoarele.
Asta e bine. Să spunem că soția noastră nu se uită acum la noi. Știa că mă lau, după o vârstă încep să te lau singur, că nu mai bate. Ultimele 30 de secunde vi le dedic dumneavoastră. Transmiteți ceva telespectatorilor, orice doriți. Vă mulțumim că ne susțineți și că ne ajutați în continuare să mergem pe unde am reușit să mergem. Și noi vom duce întotdeauna cu mare bucurie în suflet și mândrie steagurile țării și steagurile județului și ale orașului peste tot pe unde mergem. Și un Crăciun fericit și veniți și schiați la Straja. E aproape, nu trebuie să... E la noi. Vă mulțumesc, sărbători fericite vă doresc și eu și să ne vedem cu bine anul viitor. Vă mulțumesc mult. Vă mulțumesc și dumneavoastră, telespectatorilor. Vă invit să rămâneți în continuare alături de noi pentru că urmează știrile Hunedoara TV prezentate de Nicoleta Pârva. Eu vă doresc o seară plăcută tuturor. La revedere!